sunt Aura și în acest videoclip vom face slime din săpun lichid. Avem nevoie de cremă, săpun, da, de la finale, mă scuzați, glicerină paraxată sau puteți folosi și acetonă, da, de unghis sau dizolvant, ce aveți voi, ceva în care să amestecăm și ceva cu care să amestecăm. Eu am niște scobitoare, dar voi puteți folosi ce vreți. Da. Și opțional tempera. Da. Vom turna aici. Mai întâi îl vom agita puțin. Da. Și voi turna. Voi turna mult pentru că nu știu sigur dacă o să-mi iasă. Eu acest videoclip l-am văzut la Lisa Slime. Da. Puteți să vă uitați și la ea. Da? Și acum voi lua tempera. Eu am văzut așa. L-am desfăcut deoarece am mai făcut un videoclip, dar mi s-a stricat pentru că n-am mai avut memorie destulă. Ajunge. Pentru că vreau să iasă mai mult, vreau să mai deschis puțin. Acum nu știu sigur dacă iese și cu glicerină paraxată, dar în fine încercăm. Este puțin cam închis, roșu închis. Da. Nu contează culoarea. Vreau să văd dacă mi iese. Cum vom desface glicerină paraxată, care o găsiți, bineînțeles, în farmacie, cred că știe toată lumea, bineînțeles. Nu este cu glicerină paraxată. Da, mai pun puțin, dar nu cred că iese. Da, nu voi închide pentru că nu iese. Să vedem cu acetonă. Pus puțin acetonă. Dacă nu, o să mă duc să cumpăr un dizolvant. Pentru că, nu știu, nu știu sigur că o să iasă cu această acetonă. Nu iese, da. Mă duc să cumpăr un dizolvant dacă mai este în magazin. Dacă nu, nu. Asta e. Nu mai are în magazin, dar voi mai încerca cu acetonă. Mai pun puțin. Wow, chiar iese. Înseamnă că trebuie mai mult la acetonă. Să știți că iese și cu acetonă. Mai punem puțin. Am pus destul. Bine, cu siguranță să mai trebuiască, dar mai am pus. Văd că nu prea s-a prins tot săpunul, cremă, dar
Nu contează. Asta e mai multă culoare de pe margini. Da, deci dacă pun mult mai se strică, trebuie puțin. De puțin și asta se tot face. Urmează. Da, cred că e destul de bine cum a ieșit. Da, îl întind foarte sus, voi însă nu puteți vedea. Se lipește. Dar mai pun puțină acetonă pentru că nu vrea să se lipească. Da, a ieșit. Deci, vedeți, mai multul este tempera ca da. Și a ieșit. Da, m-am mutat de puțin, dar nu contează. A ieșit, da. Asta contează. Deci, dacă v-a plăcut acest videoclip, să dați un